Da, să înțeleg că dacă n-aveai fluierul, era mă bătea șanse Mirco. să urce Mirco. Ai avut noroc că eu n-am fost acasă, eu eram cu copilul la turneu de fotbal cu fratele tău și noi așteptam acolo porumbei. Partidul Slovacilor vă sponsorizează ceva? Că Nu totul sponsorizează. numele Nu ne sponsorizează, dar are un Știi mic... cum e la concursuri, au dat și ei, am luat și noi. În schimb, este singurul crescător care a câștigat toate internaționale. Ai, ce să zic, eu zic că îl bat. Nici că-l bați. Tu ce părere? Cuvânt din spate sau cuvânt din față? Din față, mă, ce A, cuvânt din față mă bați, ok. Să știu numai cum să mă Tu ce pregătesc. zici? Îl bați sau nu-l bați? 5 minim îi dau. 5 porumbei în față. Da, și noi a 5 și ăștia doi care te-au bătut acum. Nu ce văd aici, nu te cred. Salutare, dragi prieteni! Astăzi vă salut din nou Oradea, din unul din depozitele firmelor noastre și am deosebită plăcere să vă invit la un nou interviu interesant. În weekendul trecut, duminică mai bine zis, filiala Bihor a avut primul concurs de fond al sezonului 2026 și așa cum îi stă bine unui concurs de fond, a fost o etapă destul de dificilă pentru o bună parte din porumbei, dar în același timp o parte din porumbei s-a descurcat excelent. În stânga și în dreapta mea avem pe cei doi protagoniști care au ocupat podiumul concursului pe clasamentul clubului Oradea. Pe clasamentul general, Alin Găvruță și cu Ioan Podean au închis complet podiumul și îi felicităm pe această cale, dar nu am avut ocazia încă să-i întâlnesc, să-i aduc la un interviu, locația lor fiind mai departe de Oradea și ca atare Răzvan și cu Mircon fiind colegii mei aici la Columbovet. I-am prins, i-am pus pe scaune și o să aflăm ce a dus la câștigarea podiumului din partea lor. Până atunci însă am o rugăminte la voi. O bună parte din cei care ne urmăriți încă nu v-ați abonat. Și așa cum știți, ținta mea și a echipei mele este să creăm cea mai frumoasă comunitate internațională a iubitorilor de porumbei de curse. Așa că dacă încă nu te-ai abonat, te invit cu drag să o faci. Vei avea parte de filme interesante, de interviuri cu crescători de top, de prezentări care îți pot fi de folos în propria crescătorie. Iar dacă ești deja abonat, îți mulțumesc pentru asta și către tine am o rugăminte. Dă un share acestui video celor pe care îi consideri interesați de acest filmuleț. Și acum să trecem la subiect. Răzvan Ilea, partea tandemului Răzvan și Cătălin Ilea, frații Ilea, este cel care a ocupat locurile 1 și 2 pe clubul Oradea. Ce este interesant este că el s-a pregătit pentru această victorie, dar despre asta vă spun puțin mai târziu. Iar Mircon Bombala este cel care a închis podiumul cu locul 3 și un crescător care în ultimul an, și deja de la pui de anul trecut, nu, Mircon, a început să concureze din ce în ce mai bine și să pună probleme veteranilor, ca să zic așa. Așadar voi începe cu Mircon. Mircon, cum e pe podiumul clubului la fond? Da, bună ziua, vă salut și eu. Cum să fie? Ca și între campioni, adică atâta timp cât avem frații Ilea, Marius Tunduc, eu zic că unii dintre cei mai buni din județ, chiar și din țară, mă simt foarte bine lângă ei și felicitări! podium. Mulțumesc! Ține un pic despre porumbelul care ți-a adus locul 3. Da, porumbelul este un porumbel de pe linia lui Milian Claudiu, fostul nostru coleg, să zicem așa. Pedigriele sunt încă la el, nici nu le-am adus. Porumbelul are 2 ani de zile, un porumbel de maraton și a avut o poziție mai bună, motivat mai bine și a... Tu zbori pe cuib, natural? Da, Natural. natural. Ce poziție au? Pui mare. Pui mare. Și i-a plăcut. I-a plăcut și uite că... Și acum îl pregătești de următorul fond sau de maraton? De fond. De fond. Acum îl pregătești de fond. El clasând până acum toate etapele. Ce mâncare ai dat? Ce ai făcut special? Dacă ai făcut special, multe specialități, nu știu eu să le fac. Da, mâncare Varbayers, pregătire la recuperare, folosesc Pigeon Tea cu aminoforte și miere de albină. Opa. Și cam toate astea, ce le știe toată lumea, nu am eu nu știu ce secrete. Corect. Te duci la antrenament? O dată pe săptămână, nu-mi permit mai mult. O dată pe săptămână. La 50 de kilometri, nu depășesc 50 de kilometri. Felicitări. Mulțumesc. Răzvan, voi ați ocupat locul 1 și 2. Cu o zi înainte de etapă, cu 2 de fapt, vinerea Da. sau joia,
Răzvan a mers și s-a tuns, nu-l pun să întoarcă, a crescut un pic părul de atunci. Avea un V aici în spate de la Victorie. Cred că ai mirosit ceva. M-am pregătit, nu? Ne-am pregătit împreună. Da. Da, am mirosit, am simțit porumbei, mai ales având porumbei de maraton, motivați pe primii pui din an. Am gândit că trebuie să bată, să facă un pic de spectacol și, fiind viteza mare, i-am așteptat direct cu fluierul în gură, ca să intre direct. Și așa au și fost chiar rude. Primul porumbel intra pe ceas, că au venit împreună, îi nepot la al doilea. În spate direct din roșia de la Zvirs, Perea Geapi. Direct. Acum vedem mai departe. Următorul fond nu-l joc. Ne pregătim de maraton și ce o să iasă. Da, să înțeleg că dacă n-aveai fluierul, era Mă bătea șanse Mirco. să urce Mirco. Ai avut noroc că eu n-am fost acasă, eu eram cu copilul la turneu de fotbal cu fratele tău și noi așteptam acolo porumbei. Poate dacă eram acasă, fișcuram, intram mai repede și Așa a fost să fie. îți luam locul. Crezi că îl ardeai dacă era acasă? 100%. 100%. Da, se poate Deci, acum, data viitoare. Atunci Dacă nu-i nu joc prea data corect viitoare, să, sigur. Nu-i prea corect să zicem că ai locul 1 și 2. Ok, bun, atunci locul 1. Deci Mirco, nu mai mergi la turnee de fotbal? Ce să fac? Trebuie să mă împart. Că ăștia-s bandiți, înțelegi? Și-au făcut copiii pe rând. Fetița lui mică, a lui Cătălin mare, el acum se duce la turnee. Când o să meargă la turnee de dans, stă Cătălin cu fluierul. Da, Deci exact. avem probleme cu ei. Dar ce mâncare le dai? Acum vorbim lucruri serioase, nu vă luați la mișto încă. Mâncare Sport Energy, Van Robayers, 35 și o mâncare de 33% o mâncare ușoară, să zic așa. Și cam atât, nu Ce înseamnă 33% mâncare ușoară? 33% mâncare ușoară, adică o dietă spre un energy light, să zic așa. Așa. Și cealaltă? 65% concurs? Da, Concurs. da. Alune, armurariu. 33%. Eu tot mă mai Contrez cu el. Nu mă contrez, îl întreb pe el, Răzvan, mai spune-mi și mie, el tot îmi spune 33% așa. Bă, omule, zi-mi exact, mă, ce 33%? Pe 33% exact, Feren. Da, păi da. Păi chiar e exact. Nu, eu zic să-mi zică mai băbești, nu chiar. Nu, păi fiecare număr de porumbei, nu? Are numărul lui de porumbei. Da, Tu ai... două măsuri de concurs, o măsură de... Exact. O măsură de super dieta asta. Asta vreau să zic, el e prea fixist, prea... Chiar 33, adică. Da. Păi chiar așa, 33. Dar barul. de ce 33? Nu mergi și boabele? Să fie fix. Știu că de aici pun 1, de acolo pun 2 și gata. Așa îmi place mie. Nu știu, au fost ani în care am dat numai Energy și mi s-a părut că porumbeii intrau prea repede, turuiau. Energie ce înseamnă? Adică să nu ducem lumea în eroare. Energy, adică 35, 0,35. Deci tu dai 65% 0,35 Da. și 35% un fel de super Da, dietă? da. Atât de mult energie? Da. E cam mult, zic eu. Da, nu Bine. am Să pui ducem alea. minte de vorba mea la Berlin. Dragilor, când ați început voi să creșteți porumbei voiajori? Mirco? Aoleu, de mic copil. De mic copil. Mic copil, la 4-5 ani de zile aveam porumbei. Eu în 2012 un eram mic copil copil erai, acum. în na. 2012, da. Un copil mai mare. Mic copil. Concurez mai târziu, am început să concurez din 2009, că erau ceasurile alea cu întorceai clemele, băgai pe gaura aia. Atunci am început să concurez cu puțini porumbei, nici acum nu am mulți porumbei, 45 de porumbei ne-am înscris și acum. Și de atunci am fost un pic și pauză, că am fost plecat în străinătate, ne-am întors. Și pasiunea asta tot nu s-o dezlipit de noi, tot. Mai adevărul că e frumoasă dacă poți să o practici frumos, Fără stres. civilizat, Fără stres, da, înțelegi, da. fără certuri, fără înjurături. E chiar frumoasă. Mai e o glumă, mai e o poveste, mai știți porumbei, Da. mai e stresat, mai e bătaie, mai... Știi cum La e? îmbarcare, un Știi mic. cum e la concursuri? Au dat și ei, am luat și noi. Dar ce tip de porumbei ai, Mirco? Spre ce categorii te focusezi? La început m-am focusat că zburam fără tandem. Maraton. Toată lumea visează maraton. După aia m-am împrietenit. Eram prieten de mult cu Iabloncic și el are mai mult porumbei de viteză. Și atunci ne-am hotărât să facem un tandem. Zburăm cu tandemul Slovak Pigeon Steam și ne-am axat mai mult pe viteză general, să zic așa.
Și de 2 ani de zile concurăm, avem așa, matca e la el și aducem pui. La tine, mișto. Aducem pui aici. Partidul Slovacilor vă sponsorizează ceva? Că Nu totuși sponsorizează. numele Nu ne sponsorizează, dar Asta, cum îl cheamă, președintele? domnul Merca. Domnul Merca ar putea să-i trimiți video ăsta și să țină cont că totuși ții steagul Slovacilor sus. Noi în Bihor, pentru cei care nu sunteți bihoreni sau nu sunteți din România, avem o comunitate frumoasă de slovaci și unii dintre ei au și succes la cursele de porumbei. Dar măcar la Festivalul Slovacilor vă pot urca pe scenă. O să-i spun domnului Te Merca. rog să-i transmit. Răzvan, tu concurezi porumbei de viteză, da? Nu. Nu am maraton, m-am sturat de viteză. Vedem ce iese, că zicem noi maraton. Da? Deci păsări de maraton. Numai de Am maraton. auzit și câteva nume olandeze. Da. Ai adus porumbei de acolo, mă gândesc? Da, am adus 3 porumbei direct din crescătorialul Jelema, un fiu direct din Jef, era Harvard's Firvers, am adus o fică directă din Red Chappie cu o soră de-a lui Robin. Acum vedem ce o să iasă. E primul an, să zic așa, în care avem fi direct cu nepoți, lucrați și... Cum zburați pui? Că am înțeles că zburați la natural amândoi, mă gândesc că tot sezonul să-l duceți la natural. Da. Cum zburați pui? Păi eu zbor pui, anul trecut am zburat până la ultima etapă, doar că la dorința lui tandemul meu, frățiorul meu, am lăsat un lot de 25-26 de pui, care am considerat noi acasă, restul i-am băgat pe toți la breclav. Acum, anul ăsta am zis că dacă se țin 2 breclavuri, aș băga 2 breclavuri. 3, chiar. Dacă se țin 2. Acum... Hai, să țin 3, mă, la valoarea noastră. Atunci băgăm 3. Dar spune-mi, acum, dacă ai făcut treaba asta, ai văzut vreo diferență între pui lăsați acasă și Nicio diferență. la pierderi sau la... Nu. Nu s-o pierdut mai mulți din cei lăsați acasă? Nu. Îs tot jumătate. De exemplu, și la breclav am tratat, jumătate din lot l-am tratat într-un fel, jumătate l-am tratat în alt fel. Da. Adică am vrut să văd dacă îi afectează și pe mai departe, nu numai care ar bate, să zic, la breclavul. Și sunt din toți. Adică, până la urmă, cred că porumbei și cum se nimerește ceea ce face. Adevărat. Mirco, tu ce planul ai la pui? Tot La fel. 3 breclavuri? Nu știu dacă 3 breclavuri, dar 2 o să facă 100%. Și cu pui la fel, zburăm tot planul, încercăm să zburăm tot planul. Depinde cât îți dă năpârliți și așa mai departe. Mișto. Tu? Eu mă bucur că am prins în primii 10 pe club. Și că au venit porumbei bine la etapa asta. Și cu pui, da, același e și planul meu. Dar oscilez, mai am un gând care mă chinuie de mulți ani. De când am citit o carte scrisă în 92 despre Raimund Hermes. Raimund Hermes, după ce termina planul de zbor cu pui în Alt-Rombach, în principal, adică eu despre Alt-Rombach am citit. Ei zburau până în 300 și de kilometri, ceva de genul ăsta. Făceau o etapă de 400 km individual într-o zi caldă cu vânt în față. Acolo mai lăsa cam 40-50% din pui. Cred că pentru un anumit tip de porumbel e selecția perfectă, dacă ai curaj să o faci. Eu vă spun sincer și vouă și la cei care ne urmăresc. De vreo 4 ani de zile tot îmi propun să o fac, dar n-am avut curaj. Păi hai să facem împreună. Da, ar fi interesant. Da, e o selecție extraordinară. Acum, dacă Raimund Hermes, nu știu dacă voi știți sau cei care ne urmăresc, ce a însemnat Raimund Hermes în sportul columbofil în anii 70, 80, 90. Raimund a fost elita columbofiliei mondiale, în special la cursele internaționale, dar și la cursele de program. Dar la campionatul german nu e atât de faimos ca și cel belgian. Da. În schimb, este singurul crescător din lume, din cei din vestul Europei, că nu mai poate să concureze, care a câștigat toate internaționale. Deci pe toate. Toate. O crescătorie incredibilă, funcționează beton, Sorin Zanfiru a cumpărat-o și are porumbei acolo, și fără limită financiară la criții de porumbei. Raimund l-a cumpărat pe Pit, i-a pus numele Pit de verde, a lăsat un Mercedes-ul nou cu care veniți, a lăsat Mercedes-ul ăsta, nu vreau să vorbesc prostii, în anii 60-70, nu știu cum sunt în anii 80, n-am datele, dar discuția asta a fost, îl vreau pe ăla, pe nu ți-l dau, îți dau ce vrei pe el, bine, lasă mașina. Cam ăsta era nivelul și de la nivelul respectiv de selecție și de porumbei și de valoare,
pierdea la etapa aia 40%. Mie că noi pierdem 80%, dar cred că odată, dacă începi să o faci, în 2-3 ani de zile Îi știi pe ce selectezi și contezi. știi pe ce mergi. Pentru că mulți porumbei vin cu stolul acasă, deci Da. pare ciudat. Și domnule, cum să vine cu stolul de la 800, de la 900? Ei bine, el vine foarte mult cu stolul și pus pe direcție, porumbelul. Și după aia îl duce și vine acasă. Și îl vezi, domnule, a zburat 3 maratoane, 4, mai și clasează. Și l-am pierdut la nu știu care etapă. La Nitra. Sunt două chestii aici. Una este asta, că el a venit cu stolul și când a ajuns pe compropriu s-a Pauză. terminat și mai poate fi o chestie de sănătate și sau un răpitor a treia. Da. Dar Răzvan, cum de ți-o venit să-ți faci veua pe spate? Ce ai simțit? Da, mi-a făcut programare la frizer și așa, intrând în salon, mă tund eu un prieten, zic că trebuie să schimbăm lucrul astăzi. El e mai așa, mai fă minte cu mine și zice, gata, ce vrei să facem? Uite, mă iei așa în spate, frumos, mă faci în formă de V, dar după aia trebuie să faci un V în formă de dungă, că simt o victorie la porumbei. Gata, zice, 2 zile, Programat și eu acum, pe duminică îmi fac și eu veul să vină. 2 zile. Deci a venit moda veurilor. Deci, Mirco, ce crezi tu că s-a întâmplat dacă Răzvan era și el cu voi la fotbal, la copii? L-am chemat, nu a vrut să vină. Ce crezi că s-ar fi întâmplat? Te mai bătea? Nu cred. Niciodată. Nu cred. Niciodată. N-avea nicio șansă în fața lui. Asta este. Știi numai cum putea să câștige, să vină să aștepte la mine cu steagul. Eram aproape acolo. Păi da, zic că erai aproape, erai mai câștigat. În sensul ăsta zic. Acum e dat o idee pe etapa următoare. Nu că nu mai au fotbal pe aproape, nu mai pun interdicție. A fost un moment că trebuia să-i duc de aici niște saci de mâncare și zic, bă, dar viu până la tine acasă să-ți duc. Nu zic unde este. Exact, știu că este în listă, dar nu știu exact adresa. Adică da, e frică că viu cu steagul. Bă, dar nu trebuie să vii decât bază 2 ori din palme, mai Da, faci 2 băi, aia. ture, 3 ture Da, da. și... Ei, care e următoarea etapă în care voi vă duelați? Răzvan, înțeleg că la următorul fond tu Nu știu. faci poziție de cuib. Da. Mirco, tu bagi? La următorul fond. La următorul fond, da, eu mă duc pe fond cu masculul. Așa. Și la primul Ciomutov, la 700? Să-l încercăm și pe ăla, sigur că da. Tu? Eu bag toți No, golul. care credeți voi că va câștiga de între voi doi măcar? Care va avea frizura cea mai proaspătă. Eu sunt programat pe 23. Ai, ce să zic? Eu zic că îl bat. Da. Nici că-l bați. Tu ce Cu părere? vânt din spate sau cu vânt din față? Vând din față, mă, ce A, cu vânt din față mă bați. Ok. Să știu numai cum să mă Tu ce pregătesc. zici? Îl bați sau nu-l bați? 5 minim îi dau. 5 porumbei în față. Da, și în aia 5 și ăștia doi care te-au bătut acum. Eu ce văd aici, nu te cred. Da, asta nu e un pariu până la urmă, că nu s-a pus pariu pe nimic, dar eu îi prind aici după etapă, lunea, 5 în față cu aia 2, asta e, o ridicat ștacheta. Da, e foarte grav. Trebuie să-și facă numai veuri. Veuri în față. Trebuie să mă pregătesc bine să... 5 în față. Și în aia 5 și tu 3 cât zici că îi tare. dai în față? Aia 2 ai mei, 2 și buni. 2 din 2? Ah. Bun. Aia 2 ai mei de maraton, eu zic că... N-ai nicio șansă. Ai nicio șansă. Eu înclin să dau dreptate lui Mirco. Ah, nu-i bai, că atunci vin să aștept la tine. Sau veniți amândoi la mine. Da, nu intră sigur. De ce? Am venit cu steagul și nu e sigur că nu intră. Bravo, Mirco. Vezi, o venit, hai da. Ușa. Dragilor, ăsta a fost scurtul nostru interviu cu cei doi care au ocupat podiumul la prima etapă de fond pe Clubul Oradea, etapa filialei Bihor. Vă felicit încă o dată pe amândoi. Mulțumim și mulțumim că... Cred că la mustață m-ați bătut și pe mine acolo, nu știu, locul 6, 7 sau cât am eu, că am avut și eu 2, deci e chestie de 2. Noi am intrat împreună, dar le-au venit 2, mie mi-au venit 2. Eu nu vă promit că vă bat la Ciomutov, o să o fac fără să vă promit. Ok, e perfect. Sper că v-a plăcut acest interviu. Am încercat să-l pigmentăm și cu umor. Nu uitați, viața e scurtă și columbofilia trebuie să fie o pasiune care să ne relaxeze. Dacă provoacă stres, nu e bună deloc. Haideți să ne distrăm, să ne simțim bine. Unii câștigă, alții nu. Unii câștigă anul ăsta, alții au șansa în viitor. Și tot așa se desfășoară, sau etapa următoare și după aia la pui și după aia anul viitor. Și e un circuit care nu se termină niciodată. Multe salutări din Oradea, țineți aproape și mult succes!